Bună ziua! Bună ziua, eu sunt Gabi. Și nu știu. Iar eu iubesc momentele în care se întorc cu toți acasă. Toffee combină ceea ce iubim cu toții. Aromă caramel, cremă de nougat și ciocolată. Refacerea celulară naturală pentru o piele mai frumoasă în doar o săptămână. Neutrogena. Mine. Descoperă o Formă camera cu accesorii din noua colecție de toamnă, ce include draperii din catifea la doar 43 de lei bucata, lampă elegantă cu bază aurie, de Glofomania și bucură-te de minim 25% reducere la tot ce poftești. la doar 21 de lei. Protejează și catifelează. Momentul Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la o nouă joacă. Vreau să discutăm despre Slime Rancher 2, o să ne uităm puțin la trailer, o să jucăm puțin jocul. Dinozaurii ăștia, nici nu mai țin minte ăștia mov ce făceau, sincer îți zic, ok. Plorturile de la ele, după care vii depozitezi aici, se deblochează poarta. Noriel, lumea cu imaginație. Aceasta a fost pauza publicitară pe Nickelodeon. Supereroilor începe acum. Pe Nickelodeon. Jocuri și filme. Plină de bani. Bună, Tiffany! Jarde, am auzit că te-ai scos amintele precum buricul. Jarde, tu ești rozată precum gheața pe care o verifica pentru o vreme. Deci, Tiffany, nu mai trebuie. Ce mai voiam eu să spun? Ce mai voiam eu să spun? Mami? Să-și jocul. Cred că știm cu toții răspunsul. Dar promisiuni? Nici cred. Băi, poate bine că n-ai data Dacă viitoare. aș fi lipsit altcineva, n-aș fi avut nicio problemă. A propus o competiție de culme. Cu un portal gigantic. Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la o nouă joacă. Vreau să discutăm despre Slime Rancher 2, o să ne uităm puțin la trailer, o să jucăm puțin Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la o nouă joacă. Vreau să discutăm despre Slime Rancher 2, o să ne uităm puțin la trailer, o să jucăm puțin Simon Gen 2. Acum, să mă scuzați, merg să fac o baie, să mănânc mere și să-i scriu o scrisoare bunicii mele. Normal, tulpina prima și apoi restul. Merele așa, sus jos, apoi mijlocul, apoi vrei mai mult? Cine mă educă pe voi? Știi ceva? În mod normal, aș vrea să mai vorbim. Dar știi ceva? Azi? Azi nu vreau. Azi nu vreau. Deci, ce făceai când ai... Azi nu vreau! Doar fă baia, Ray.
bogată acum. Arăți de parcă un milionar a vomitat pe tine. Despre ce vorbiți acolo? De pantofi? De pantaloni? De jachetă? Serios, de unde ai bani pentru hainele astea? Da, spune-ne. Oh, vreau să fiu bogat. Bine, vă spun, dar nu vreau să reacționați ciudat la asta. S-a făcut! Nu judecăm, nu o pot face. N-am învățat cum. Am făcut filme pentru oameni pe salut. Ne judecă. Ce e așa rău la salut? Oamenii mă plătesc să le fac ziua mai bună. Nu cerem bani pentru a transmite vibrații bune. Suntem supereroi. Și suntem o echipă, deci când faci ceva pentru bani, ne faci arătăm rău. Înțeleg ce se întâmplă. Sunteți geloși. Geloși pe asta. Ha, sunt geloasă doar pe gemul de mereu. Stați, credeam că faceți citru. Facem, dar citul nu se potrivea cu ce voiam să-i spun. Vreau să zici, da, și eu am vorbit despre asta. Salutare! Scuze, săracilor, sunt pe care să fiu plătită din umbră, bând limonadă ca să... Îl înveselesc pe Scotty pentru că nu mai are un câine. Pot avea camera, vă rog? Pot avea camera, vă rog? Ești sărac. Da, hai. Arderea este problema. Să vorbim despre arderea tutunului. De ce? Nu mai vorbim. Deoarece prin Ne ardere vedem, se produc cred că majoritatea nu mai compușilor trebuie să chimici zică. nocivi din Acum fumul de când țigară. Pitești, Arderea este problema. pitești toată ziua, dormit, Când bei fresh, știi deja că o bucurie deschide o alta. Iar optimismul e molipsitor. Cucerește vara cu noua aromă efervescentă, fresh cu lămâie și portocală. Ok, să vedem despre ce e vorba în el. Și hai.